Felicitări, Andreea. Mulțumesc mult, bună seara! Se punctează și perioada în care am fost în gips. Am avut o perioadă de câteva săptămâni în care am stat cu piciorul în gips și am încercat să fiu și acolo stilată. Am încercat să găsesc o variantă de vestimentație care să-mi ascundă gips, mă rog, pansamentul pe care trebuie să-l port, care nu e foarte stilat. Mulțumesc foarte mult pentru premiu. M-am gândit să stau acasă, vă spun sincer, dar Mișu, Mihaela Călinoiu, m-a tot hărțuit, m-a spus cu foarte multe telefoane și mi-a zis: e foarte important să vii, hai te rog, e foarte important. Și acum înțeleg de ce era atât de important. Mă bucur că m-am putut să vin. Nu glumesc, o știu pe Mihaela de foarte mulți ani, revista Story de foarte mulți ani, o urmăresc, o citesc și practic am crescut împreună și nu puteam să lipsesc în această seară. Și mă bucură foarte tare premiul pentru că am înțeles că nu este doar nu este vorba doar de vestimentație, ci și de un stil de viață și am încercat întotdeauna să fiu foarte decentă într-o lume în care devine tot mai indecentă. Și mă bucur că sunt apreciate aceste lucruri. Mulțumesc mult, bună seara!